Salutare toată lumea, eu sunt X-Ray Auto și astăzi o să vă prezint o promovare de unui prieten de-al meu. Channelul lui cum se numea? Joe Destroy. Joe Destroyer și aș vrea să-l promovez pentru că este unul din cei mai buni prieteni ai mei. Și pentru că face chiar niște videouri chiar tari. Știi, în calcul am făcut de-abia un video și câteva. De fapt n-am avut decât un like. Atât. Sau două. Asta am uitat. Mi-ai dat like la un video? O să-ți dau acum. Această promovare este foarte importantă pentru el, de și pentru mine și cred că m-ar ajuta. Bun. Și aș vrea să vă și prin acest anunț aș vrea să vă prezint că channelul meu mai vechi a fost acesta. Stați că vi-l scriu aici. Stați că nu era așa. Faci copii copaci, MC. Faci copii copaci. MC era. Și acesta este vechiul meu channel, nu mai știu parola de la cont. Uitați acesta. Eu mă aud măcar. Da, te auzi. Și aici e promovarea unui prieten de-al meu. Eu n-am fost eu cel care a fost. Nu, Da. Și noul meu channel este Terror Lucian, așa că sper să vă uitați la el. Spune că, adică, doamnelor și domnilor, îmi schimb și eu canalul de YouTube deoarece nu mai îmi dă voie când mă abonez. Mi-a făcut promovarea când i-am făcut canalul. Nu mai știa. Dar așa, și nu mai îmi dă voie să pun parola când zice. Numele sau parola nu sunt introduse corect. Aha. Și acesta a fost videoul. Să vă arăt channelul. Pardon. A apăs odată. Stai, de ce nu... Da, ce prost. Bun. Și acesta este channelul meu. N-am pus nicio video, dar o să pun această promovare. Și cam acesta a fost. Salutare!